Indemnizația de șomaj și toate beneficiile sociale care se raportează la indicatorul social de referință cresc începând cu luna martie ca urmare a majorării cu 13,8% a acestui indicator. Astfel, indemnizația de șomaj, prima de inserție acordată absolvenților, dar și subvențiile acordate angajatorilor care încadrează tineri în câmpul muncii, se vor majora în această lună. Șomerii vor primi cu 73 de lei mai mult, iar în cazul absolvenților, indemnizația de șomaj crește de la 262 de lei la 299. Începând cu data de 1 martie 2023, baza de calcul a indemnizației de șomaj și a celorlalte măsuri de stimulare a ocupării stabilite prin legea 76/2002 vor crește ca urmare a majorării indicatorului social de referință. Astfel, indicatorul social de referință va crește de la 525,5 lei la 598 de lei. Indemnizația de șomaj, precum și măsurile de stimulare a ocupării forței de muncă, se vor majora astfel. Indemnizația de șomaj va crește cu 73 de lei lunar pentru persoanele provenite din câmpul muncii. Indemnizația de șomaj acordată absolvenților instituțiilor de învățământ va crește de asemenea cu de la 262 de lei la 299 de lei lunar, reprezentând 50% din indicatorul social de referință în vigoare la data stabilirii acestuia. O altă măsură de ocupare ce va suferi modificări ca urmare a creșterii indicatorului social de referință este prevăzută de articolul 73 indice 1 din legea 76/2002, ce se acordă absolvenților instituțiilor de învățământ și va crește de la 1576 de lei la 1794 de lei, reprezintă de 3 ori valoarea indicatorului social de referință la data încadrării. De asemenea, subvenția acordată angajatorilor care încadrează tineri cu risc de marginalizare socială prevăzută de articolul 94 indice 1 din legea 76/2002 va crește de la 2102 lei la maximum 2302 lei lunar pentru fiecare persoană încadrată. Stimulentul financiar acordat în baza legii 72/2007, ce se acordă angajatorilor care încadrează în muncă elevi și studenți pe perioada vacanțelor, va crește de asemenea de la 262 de lei la 299 de lei lunar pentru fiecare persoană încadrată. Precizăm că această creștere majorare se aplică de la 1 martie 2023, inclusiv pentru persoanele ale căror drepturi au fost stabilite anterior acestei date. În județul Vâlcea, în primele luni ale anului, rata șomajului a urcat la 3,47%, ceea ce indică peste 4.800 de șomeri. Dintre aceștia, cei mai mulți sunt bărbați din mediul rural.